În acea noapte rece, vântul tăia ca niște lame, iar stelele străluceau slab, ascunse de nori denși care promiteau ploaie. Proprietarul depozitului, Roberto, ieșea pentru a încheia încă o zi de muncă. Era obosit, epuizat chiar. În ultimele luni, viața lui fusese o fugă neîntreruptă. Vânzarea depozitului, care într-o zi fusese mândria familiei sale, era pe punctul de a fi finalizată. Roberto era pe cale să-și ia rămas bun de la acel loc care păstra atât de multe amintiri, dar care acum nu mai era decât o umbră a ceea ce fusese odată. Petrecuse săptămâni organizând acte, semnând documente și încheind afaceri. Totul pentru a se asigura că, în câteva zile, totul va fi rezolvat și el va putea, în sfârșit, să meargă mai departe. În timp ce încuia ușa, un sunet bâlâând îl făcu să se oprească. Era un murmur, aproape un șoaptă, dar suficient de tare pentru a-i atrage atenția. Privind în jur, lângă depozit, aproape de un stâlp vechi de lumină care pâlpâia, văzu un cuplu de bătrâni. Stăteau ghemuiți, încercând să se protejeze de frig, îmbrăcați în haine uzate, clar inadecvate pentru acea temperatură. Bărbatul avea o barbă lungă și albă, fața marcată de timp și de oboseală. Femeia, lângă el, îi ținea mâna strâns, de parcă acel gest era singurul lucru care o ținea în picioare. Roberto ezită pentru un moment. Era obosit și tot ce-și dorea era să meargă acasă, să facă un duș fierbinte și să uite de problemele zilei. Dar ceva din interiorul său nu-l lăsă să meargă mai departe. Se apropie de cuplu, simțind greutatea deciziei pe care era pe cale să o ia. Când ajunse aproape, bărbatul ridică ochii spre el și în acea privire, Roberto văzu un amestec de rușine și speranță. Fără să se mai gândească de 2 ori, se aplecă lângă ei și, cu o voce joasă, întrebă: "Aveți nevoie de ajutor?" Femeia fu cea care răspunse, cu o voce abia perceptibilă: "Nu avem unde să stăm, doar avem nevoie de puțină adăpost până dimineața." Roberto privi spre ușa depozitului pe care tocmai o încuiase. Locul era aproape gol, mai rămăseseră doar câteva cutii și mobilă veche pe care nu avusese timp să o mute. Putea foarte bine să-i lase să petreacă noaptea acolo, măcar ar fi fost protejați de frig și de ploaia care amenința să cadă în orice moment. Simțind impulsul de a face ceea ce era corect, se ridică, scoase cheile din buzunar și, printr-un gest, le indică că îi va conduce până la intrare. "Veniți, puteți petrece noaptea în depozit. Nu este foarte confortabil, dar este mai bine decât frigul de afară." Cuplul se ridică încet, fiecare mișcare dezvăluind oboseala acumulată de ani de trăit în condiții dificile. Când au trecut prin ușa pe care Roberto tocmai o descuiase, el aprinse lumina, dezvăluind interiorul sumbru și dezordonat al depozitului. Pereții de cărămidă veche și podeaua de ciment rece creau o atmosferă deloc primitoare, dar pentru cei doi părea un paradis. Roberto găsi câteva pături vechi și un scaun de lemn uitat într-un colț. Le oferi totul cuplului, care îi mulțumi cu ochii plini de lacrimi de recunoștință. Se așezară împreună, încă ținându-se de mână, într-o tăcere care spunea mai mult decât cuvintele ar fi putut exprima. În timp ce îi observa, Roberto simți o senzație ciudată, un amestec de ușurare și neliniște. Acest simplu act de bunătate îl afectase mai mult decât se așteptase. Știa că făcuse ceea ce trebuia, dar ceva în acea întâlnire îl mișcase într-un mod pe care nu reușea să-l înțeleagă. Privind spre cei doi, încă încercând să se încălzească, realiză că, pentru prima dată în mult timp, se simțea cu adevărat conectat la ceva dincolo de propriile sale probleme și preocupări. Acea noapte nu va fi uitată prea curând, și în adâncul său, Roberto știa că, într-un fel sau altul, viața lui era pe cale să se schimbe. În zilele ce au urmat, Roberto nu reușea să-i scoată din minte pe cuplul de bătrâni. Plănuise să treacă pe la depozit doar pentru a rezolva câteva ultime detalii înainte de vânzare, dar ceva din interiorul său l-a împiedicat să-și onoreze angajamentele și l-a făcut să petreacă mai mult timp acolo. Cuplul, care s-a prezentat ca Joao și Maria, era recunoscător pentru generozitatea lui Roberto și, deși știau că nu puteau rămâne mult timp, erau ușurați că aveau un loc temporar unde să se odihnească. Depozitul, care fusese cândva gol și tăcut, acum avea o nouă energie. Joao și Maria aduceau cu ei o liniște și o înțelepciune care au început curând să-l influențeze pe Roberto într-un mod neașteptat. În fiecare după-amiază, după muncă, el trecea pe la depozit pentru a vedea cum se descurcă. Fiecare vizită se prelungea mai mult decât cea anterioară, deoarece conversațiile cu cei doi păreau să atingă ceva profund, ceva ce Roberto nu mai explorase de mult timp în sine. Joao, cu vocea sa răgușită și calmă, povestea despre o viață plină de suișuri și coborâșuri.
Vorbea despre o tinerețe marcată de aventuri, muncă grea și o dragoste neclintită pentru Maria. Împreună construiseră o viață, înfruntând provocări care păreau de neînvins, dar găsind întotdeauna forță unul în celălalt. Maria, la rândul ei, completa poveștile cu detalii pe care João le omitea, vocea sa bâlâândă colorând relatările cu o nostalgie pe care Roberto începuse să o admire. Știi, Roberto, începu João într-o după-amiază, în timp ce soarele apunea și lumina portocalie invada depozitul prin crăpăturile ferestrelor, acest loc îmi amintește de vremurile bune. Era un depozit asemănător cu acesta unde lucram, cu mulți ani în urmă. Nu era mare lucru, dar era al nostru. Și fiecare centimetru din acel spațiu era umplut cu vise și speranțe. Viața era grea, desigur, dar eram fericiți cu ceea ce aveam. Roberto asculta cu atenție, ceva din acele cuvinte răsuna în el. Depozitul pe care era pe cale să-l vândă fusese, de asemenea, un simbol al speranței pentru el și familia lui. Tatăl său îl cumpărase cu decenii în urmă, investind tot ce avea într-un vis. Roberto crescuse în acel loc, ajutând la munca grea, învățând secretele meseriei și mândrindu-se cu afacerea pe care într-o zi avea să o moștenească. Dar, în timp, lucrurile s-au schimbat. Piața, oamenii, lumea din jur și depozitul, care odată fusese un pilon al comunității, devenise treptat doar o clădire abandonată, o relicvă a trecutului. Și ce s-a întâmplat? Întrebă Roberto, deja știind că povestea lui João nu avea un final fericit. Maria îl prit pe João cu un zâmbet trist înainte de a răspunde. Viața s-a schimbat, fiule. A trebuit să închidem ușile când nu mai puteam concura cu cei mari. Ne-am agățat cât am putut, dar uneori trebuie să lași lucrurile să plece. Totuși, nu am încetat niciodată să ne amintim de zilele în care acel depozit era lumea noastră. Roberto rămase tăcut pentru un moment, simțind greutatea acelor cuvinte. Petrecuse ultimii ani distanțându-se emoțional de depozitul familiei, văzându-le doar ca pe o povară de care trebuia să scape. Dar acum, ascultând poveștile lui João și Maria, începea să-și pună la îndoială acea decizie. Era ceva în depozit pe care nu mai putea să-l ignore, o legătură profundă pe care nu o mai simțise de mult timp. Conversațiile cu cuplul deveniseră o rutină zilnică, și cu fiecare zi care trecea, Roberto simțea că redescoperea părți din sine pe care crezuse că le pierduse. Începu să reflecteze asupra propriei sale vieți, asupra a ceea ce devenise și asupra a ceea ce lăsa în urmă. Depozitul, odată doar o clădire, acum părea să aibă un suflet, o poveste pe care începea să o vadă într-o lumină nouă. Într-o seară, în timp ce închidea depozitul după încă o vizită, Roberto se opri în ușă și prigi înăuntru. Cuplul stătea într-un colț, discutând în șoaptă, cu mâinile încă împreunate, ca întotdeauna. Realiză că, într-un fel, cei doi aduseseră viață în acel loc și odată cu acea viață au apărut și întrebări pe care nu și le așteptase. Oare făcea ceea ce trebuia vânzând depozitul? Oare exista un alt drum pe care încă nu-l luase în considerare? Cu aceste îndoieri în minte, Roberto pleca acasă, dar știa că răspunsul nu era departe. Ceva din interiorul său se schimba și simțea că, foarte curând, va trebui să ia o decizie care ar putea schimba cursul vieții sale pentru totdeauna. A sosit ziua în care Roberto trebuia să se întoarcă la depozit pentru a lua ultimele documente ale vânzării. Cumpărătorul făcea presiuni, iar el știa că amânase deja această decizie prea mult timp. Cu toate acestea, ceva din interiorul lui încă se împotrivea. Conversațiile cu João și Maria plantaseră o sămânță de îndoială în inima sa, o îndoială de care nu reușise încă să scape. Când Roberto a ajuns la depozit în acea dimineață, soarele abia răsărise. Umbrele încă dominau interiorul clădirii, iar un calm greu umplea spațiul. A tras aer în piept, încercând să se concentreze pe ceea ce trebuia să facă. Afacerea era aproape încheiată și tot ce rămânea era să semneze ultimele acte și să predea cheile. A mers până la birou, unde ținea documentele, dar înainte de a le lua, ceva i-a atras atenția. În mijlocul depozitului, unde înainte era doar praf și cutii goale, acum se afla o mică masă, acoperită cu o pânză simplă, dar curată. Pe ea, lumânări aprinse răspândeau o lumină bâlândă, creând o atmosferă aproape mistică. În jurul mesei erau aranjate mici obiecte, o fotografie veche alb-negru, o sculptură de lemn uzată de timp și o carte veche cu paginile îngălbenite. Roberto s-a apropiat, simțind un fior pe șira spinării. Era ca și cum acel spațiu se transformase într-un altar improvizat, un loc de reverență și amintire.
Joao și Maria stăteau în picioare lângă masă, ținându-se de mână, ca întotdeauna, observând în tăcere. Când au simțit prezența lui Roberto, Joao a făcut un pas înainte, cu fața senină, dar cu o tristețe subtilă în privire. Am găsit aceste obiecte într-una din cutii, a explicat Joao, cu o voce joasă și gravă. Făceau parte din ceea ce a rămas din viețile noastre trecute. Am decis să le aranjăm aici, ca un mod de a mulțumi pentru că ne-ai permis să retrăim aceste amintiri. Maria a continuat, cu un zâmbet melancolic pe buze. Acest depozit, Roberto, ne amintește atât de mult de un loc pe care odată l-am numit acasă. Nu doar pentru că este un adăpost fizic, ci pentru că este un loc unde trăiesc amintirile. Un loc care păstrează povești, care conservă trecutul și ne amintește cine suntem. Roberto a simțit un nod în gât. Acea scenă simplă l-a afectat într-un mod pe care nu l-aștepta. Lumânările, fotografiile, obiectele vechi, toate păreau să poarte o greutate emoțională pe care nu o putea ignora. În acel moment, și-a dat seama că depozitul nu era doar o clădire veche și uzată, ci un cufăr de amintiri, atât pentru el, cât și pentru acel cuplu. Un loc în care vieți au fost trăite, vise au fost visate și unde acum avea ocazia de a crea ceva nou. Documentele de vânzare, care păreau atât de urgente cu câteva minute înainte, acum păreau nesemnificative în comparație cu ceea ce era în fața lui. A început să se întrebe dacă vânzarea depozitului era cu adevărat cea mai bună alegere. Și dacă exista un scop mai mare pentru acel loc, ceva ce încă nu luase în considerare? Nu aveam nicio idee, începu Roberto, cu vocea ușor tremurândă. Nu știam că acest loc poate însemna atât de mult pentru cineva. Joao a zâmbit, punând o mână fermă pe umărul lui Roberto. Uneori, cele mai importante lucruri sunt cele pe care nu le putem vedea la prima vedere. Am trecut prin atâtea în viață, iar acest loc ne-a adus înapoi ceva ce credeam că pierdusem pentru totdeauna. Maria, cu vocea ei bâlâândă, adăugă: ne-ai făcut un dar, Roberto. Un dar care nu are preț. Și acum, poate că este rândul tău să descoperi ce înseamnă acest depozit pentru tine. Roberto a privit în jur, cu inima grea din cauza deciziei pe care trebuia să o ia. Petrecuse atât de mult timp concentrat pe vânzarea depozitului, încât nu se oprise niciodată să considere ce însemna cu adevărat acel loc pentru el, era doar o povară, ceva de care trebuia să scape pentru a merge mai departe. Dar acum, în fața acelui altar improvizat, începea să realizeze că poate exista un alt drum. Un drum pe care încă nu-l explorase, dar care începea să îi se dezvăluie. Eu trebuie să mă gândesc, spuse el, simțindu-se puțin pierdut. Joao și Maria au dat din cap în semn de înțelegere, fără a-l presa. Știau că acea decizie nu era ușoară și că Roberto avea nevoie de timp pentru a-și găsi răspunsurile. El s-a despărțit de cuplu, promițând că va reveni curând și a părăsit depozitul cu mintea învolburată. În timp ce mergea pe străzi, povara alegerii pe care trebuia să o facă devenea tot mai apăsătoare. Știa că, în curând, va trebui să decidă viitorul depozitului, dar pentru prima dată simțea că vânzarea nu mai era singura opțiune. Cu inima strânsă și mintea plină de îndoieri, Roberto a realizat că se afla la o răscruce. Viața îi oferea un nou început, dar pentru a accepta această oportunitate, trebuia să-și reconsidere toate lucrurile pe care le credea importante. Și, în adâncul său, știa că răspunsul era mai aproape decât își imagina. În zilele următoare, Roberto s-a găsit cufundat în gânduri, incapabil să alunge din minte ceea ce văzuse la depozit. Altarul improvizat de Joao și Maria devenise un simbol al ceva mult mai mare decât și-ar fi putut imagina vreodată. Cu fiecare amintire a acelui loc, noi îndoieri și reflexii îi apăreau în minte, erodând certitudinea pe care o avea cu privire la vânzarea depozitului. Într-o dimineață de sâmbătă, neputând găsi pace, Roberto a decis să se întoarcă la depozit. Trebuia să vorbească cu Joao și Maria, să înțeleagă mai multe despre legătura lor cu acel loc, poate asta l-ar fi ajutat să ia decizia finală. Când a ajuns, a fost întâmpinat cu zâmbete calde, de parcă prezența sa fusese așteptată. Știam că te vei întoarce, a spus Joao, cu vocea senină, făcându-i semn lui Roberto să intre. Roberto a pășit încet înăuntru, simțind din nou atmosfera mistică emanată de altar. S-a uitat la Joao și Maria, care îl priveau în tăcere, înțelegându-i neliniștea. Trecuseră prin atât de multe și, totuși, păstra o seninătate pe care Roberto o invidia. Trebuie să știu mai multe, a început Roberto, simțind nevoia să-și clarifice îndoielile. De ce acest loc este atât de important pentru voi? Cum se leagă de amintirile pe care le-ați readus la viață?
Joao și Maria au schimbat o privire. Apoi Joao a început să vorbească ca și cum își amintea de un vechi și drag prieten. Cu mulți ani în urmă, eu și Maria aveam o mică afacere, cum ți-am mai povestit. Era un depozit, simplu și umil, dar era al nostru. Munceam din greu, zi după zi, pentru a ne susține familia și pentru a ne păstra visele vii. Acel loc era mult mai mult decât un spațiu de lucru. Era locul unde ne-am construit viața împreună, unde ne-am crescut copiii și unde ne-am păstrat cele mai mari speranțe. Maria a continuat, cu un ton de nostalgie în voce. Când vremurile s-au schimbat și am fost nevoiți să închidem, a fost ca și cum am pierdut o parte din noi. Dar viața ne-a dus mai departe și a trebuit să mergem înainte, lăsând în urmă tot ce știam. Timp de mulți ani, am rătăcit, încercând să găsim un nou scop. Dar, în adâncul sufletului, ne-a fost mereu dor de acel depozit, de viața pe care am construit-o acolo. Joao a dat din cap, confirmând cuvintele Mariei. Când am dat peste acest loc, Roberto, a fost ca și cum am fi găsit o bucată din viața noastră de odinioară. Acest depozit ne-a readus amintiri pe care credeam că le-am pierdut pentru totdeauna. Ne-a dat șansa de a retrăi cele mai bune momente ale noastre, chiar dacă doar pentru o scurtă perioadă de timp. De aceea am decis să creăm acel altar, pentru a onora ceea ce a fost și pentru a mulțumi pentru această nouă oportunitate de a ne aminti cine am fost. Roberto a ascultat fiecare cuvânt cu atenție, simțind greutatea poveștii pe care Joao și Maria o purtau. Depozitul, pentru ei, nu era doar o clădire veche. Era o legătură cu trecutul, cu viața pe care o construiseră și care însemna atât de mult pentru ei. Iar acum începea să înțeleagă că, poate, acel loc putea însemna ceva similar și pentru el. N-am crezut niciodată că acest depozit ar putea avea atât de multă valoare sentimentală, a admis Roberto, vorbind aproape cu el însuși. Pentru mine a fost mereu o povară, ceva de care trebuia să scap. Dar acum văd că are o valoare care depășește materialul. Maria a zâmbit bâlând. Uneori, Roberto, cele mai prețioase lucruri sunt cele pe care nu le putem vedea cu ochii, ci le simțim cu inima. Acest depozit are o poveste, un suflet. Și acum, tu ai șansa de a decide ce vei face cu asta. Roberto a reflectat asupra acestor cuvinte, simțind cum claritatea începe să se contureze în mijlocul confuziei pe care o simțea. Depozitul, pe care mereu l-a considerat o povară, era de fapt o moștenire, ceva care putea fi păstrat și reimaginat, în loc să fie aruncat. Și nu era vorba doar despre Joao și Maria, ci și despre legătura pe care el însuși o avea cu acel loc, o legătură care venea din copilărie, cu tatăl său și visele pe care le împărtășiseră acolo. Poate că e timpul să-mi reevaluez planurile, a spus Roberto, cu o nouă strălucire în ochi. Poate că pot transforma acest loc în ceva care să facă diferența, ceva care să onoreze amintirile pe care le păstrează și să creeze noi povești pentru oamenii care au nevoie de un loc ca acesta. Joao a dat din cap, de parcă știa deja că Roberto va ajunge la această concluzie. Credem că poți, Roberto. Acest depozit are potențialul de a fi mult mai mult decât doar o clădire. Poate fi un refugiu, un loc unde noi vieți pot începe, unde povești ca a noastră pot găsi un final fericit. Roberto a simțit un val de emoție la auzul acestor cuvinte. Știa că Joao avea dreptate. Depozitul avea potențialul de a fi un far de speranță pentru cei care aveau nevoie, la fel cum fusese pentru Joao și Maria. Și acum era hotărât să facă acest lucru să se întâmple. Hotărât, Roberto s-a uitat la Joao și Maria cu un zâmbet sincer. O să anulez vânzarea. Acest loc merită o nouă șansă, iar eu voi face tot posibilul pentru a-i da un scop mai mare. Și vreau ca voi să faceți parte din asta. Vreau să mă ajutați să transformăm acest depozit în ceva care poate face diferența în viața altor oameni, așa cum a făcut în viața voastră. Maria, cu lacrimi în ochi, s-a apropiat și i-a luat mâna lui Roberto. Vom fi onorați, Roberto. Și împreună vom face din acest depozit un loc de reînnoire, unde oamenii vor putea găsi adăpost, sprijin și speranță. Roberto a simțit, în acel moment, că găsise răspunsul. Depozitul nu va mai fi vândut. În schimb, va fi transformat într-un simbol al reînnoirii și al oportunităților. Viitorul, care părea incert înainte, era acum plin de posibilități. Și, cu Joao și Maria alături, era pregătit să înceapă această nouă călătorie cu inima ușoară și mintea limpede. În săptămânile care au urmat, Roberto s-a aruncat cu capul înainte în proiectul de transformare a depozitului.
Decizia de a nu-l vinde reînviase o pasiune pe care nu o mai simțise de ani de zile. Începu să se trezească de vreme, plin de energie, și fiecare zi era dedicată găsirii de modalități de a transforma acel spațiu într-un refugiu pentru oameni care, la fel ca Joao și Maria, aveau nevoie de un loc unde să se simtă în siguranță și sprijiniți. Cu ajutorul cuplului, Roberto a început să curețe depozitul. Au aruncat tot ce era stricat sau deteriorat și au recuperat ceea ce încă avea valoare. Fiecare colț al depozitului a fost revizitat, fiecare bucată de lemn sau metal a fost analizată, iar pentru fiecare obiect pe care Roberto decidea să-l salveze, o nouă idee îi încolțea în minte despre cum să-l folosească. Joao, cu experiența sa de viață, sugera modalități de optimizare a spațiului, iar Maria, cu sensibilitatea ei, avea un talent special pentru a gândi cum să facă locul mai primitor. Prima mare schimbare a fost crearea unui spațiu comunitar în centrul depozitului. Un loc unde oamenii s-ar putea aduna, împărtăși mese, povești și, cel mai important, sprijin reciproc. Roberto și-a imaginat mese lungi, scaune confortabile și o mică bucătărie unde s-ar pregăti mâncăruri simple, dar nutritive. Depozitul, care înainte părea rece și gol, începea să prindă viață. Pe măsură ce renovările continuau, Roberto a început să caute parteneriate în comunitate. A cerut donații, atât de materiale, cât și de alimente, și a vorbit cu prieteni și foști parteneri de afaceri despre idee. La început, mulți au fost sceptici, dar pe măsură ce vedeau determinarea lui Roberto și progresul din depozit, au început să ofere ajutor. Curând, voluntari au început să apară pentru a vopsi, a căra cutii și chiar a dona echipamente și mobilier pe care nu le mai foloseau. Joao și Maria au fost fundamentali pe tot parcursul procesului. Ei ajutau la organizare și, cel mai important, aveau grijă să întâmpine noi vizitatori și voluntari, împărtășindu-le poveștile lor și făcându-i să se simtă parte din acest nou început. Maria, mereu cu un zâmbet bâlând, a început să se ocupe de micuța grădină care a prins contur lângă depozit, plantând flori și ierburi care aduceau o notă de viață și culoare locului. Pe măsură ce depozitul prindea formă, Roberto se simțea mai împlinit decât se simțise vreodată. Știa că mai era mult de lucru, dar să vadă transformarea locului și reacția oamenilor care veneau să ajute era o recompensă. A realizat că nu doar reînvia depozitul, ci își găsea și un scop mai mare în propria sa viață. Într-o după-amiază, în timp ce se odihnea după o zi lungă de muncă, Roberto s-a dus la altarul improvizat pe care Joao și Maria îl construiseră cu săptămâni în urmă. A aprins o lumânare și a rămas acolo, în tăcere, reflectând la tot ce se schimbase de când a decis să nu vândă depozitul. Ceea ce a început ca un gest simplu de a oferi adăpost unui cuplu de bătrâni devenise ceva mult mai mare decât și-ar fi putut imagina vreodată. În acel moment de introspecție, a auzit pași ușori apropiindu-se. Era Joao, care i s-a alăturat în fața altarului. Amândoi au rămas tăcuți pentru un timp, împărtășind liniștea acelui moment. Niciodată nu mi-am imaginat că toate astea se vor întâmpla, a spus Roberto în cele din urmă, cu vocea joasă, dar plină de emoție. Dacă voi nu ați fi apărut, aș fi vândut depozitul și aș fi mers mai departe, fără să-mi dau seama ce aveam cu adevărat în mâini. Joao a zâmbit cu acea privire senină pe care Roberto o admira atât de mult. Viața are propriile sale căi. Roberto. Uneori, ceea ce credem că este o pierdere, se dovedește a fi o oportunitate. Ai ales să vezi dincolo de ceea ce era în fața ta și asta a făcut toată diferența. Roberto a dat din cap, simțind o profundă recunoștință pentru tot ce trăise în ultimele săptămâni. Mulțumesc că mi-ai arătat asta și că ai fost alături de mine în această călătorie. Noi îți mulțumim, a răspuns Joao, strângându-i cu putere umărul lui Roberto. Pentru că ne-ai dat șansa de a reînvia, de a găsi un nou scop. Și pentru că ai creat ceva atât de frumos, care va face o diferență în viața atâtor oameni. În acea noapte, Roberto a părăsit depozitul cu un sentiment de pace. Știa că munca abia începea, dar știa și că nu era singur. Cu sprijinul lui Joao, al Mariei și al tuturor celor implicați în proiect, depozitul se transforma în ceva mult mai semnificativ decât ar fi putut el anticipa. Și odată cu asta, Roberto își transforma și propria viață. Câteva zile mai târziu, depozitul și-a redeschis porțile, dar de data aceasta, nu pentru afaceri, ci pentru a primi pe cei care aveau nevoie. Oamenii din comunitate au început să frecventeze locul, unii în căutare de ajutor, alții dornici să ofere ceea ce puteau. Spațiul comunitar, care fusese planificat cu atât de multă grijă, a devenit inima depozitului, unde povești erau împărtășite și noi vieți își găseau un punct de pornire. Roberto,
care odată se vedea ca un om de afaceri distant, era acum în centrul unei comunități vibrante. Își găsise scopul și, odată cu el, o nouă modalitate de a trăi. Fiecare zâmbet, fiecare gest de recunoștință, fiecare nouă prietenie care lua naștere în depozit, îl umplea cu o bucurie pe care nu o mai simțise niciodată. Decizia de a nu vinde depozitul nu a fost doar o alegere de a păstra o clădire. A fost alegerea de a schimba vieți, inclusiv pe a lui. Și astfel, Roberto a înțeles că uneori, ceea ce credem că este sfârșitul, este de fapt un nou început.